Salutări, salutări! Ștefan sunt! Salut, Gogo sunt! Bine v-am regăsit într-un nou episod al Academiei de Vapat. În episodul de astăzi facem un lucru pe care nu-l facem foarte des, și anume discutăm despre lichide. Yes! Și nu orice lichide, ci liqua. Și nu orice liqua, ci liqua fără nicotină. Dar cu nicotină. Dar cum? Fără nicotină? Cu nicotină, cu sare de nicotină în special. Spune-ne câteva lucruri despre sarea de nicotină. Diferența majoră între sarea asta de nicotină și nicotina normală, o să-i spunem nicotină normală. Că da, corect. Nicotina pe care o găsești peste tot. Nicotina clasică. Așa. Diferența majoră este că sarea asta, când tragi, nu o simți pe gât. Nu are TH. Da, nu are lovitura aia pe gât. Poți să tragi liniștit și nu te zgârie. Sarea e corectă, că am tras și lichide care aveau sare și mă răcăia foarte tare. Sarea care trebuie nu trebuie să aibă TH. Da, acum și sărurile astea se împart în mai multe și au mai fost până acum unii care au făcut o combinație de și. Nicotină plus nicotină sare. normală cu sare sau că sarea asta, ea fizic e un praf. Da. Și am mai văzut sare de asta dizolvată cumva în nicotina normală și aia era o chestie foarte teribilă. Nu, astea sunt sare. Nic salt, asta e sare. Se da. mai făceau niște băieți sare, puneau un compus peste nicotina normală și rezulta sare, că era o reacție chimică și rezulta sare, știi? Ceva acid, nu știu. Benzoic, o chestie de genul ăsta. Asta e sare. E sare. Și asta mai are un avantaj. Când vapezi, tragi aburul, în nicotina din aburul ăla ți-a intrat instant în sistem. Se absorbe mai bine. Se absorbe imediat. Cum e la țigările normale, dau divers compuși de a ajunge mai repede în sânge, la fel și cu sarea. Se absorbe asta mai bine. În câteva secunde la sare. Versus la nicotina normală, ceva mai multe secunde. Avem 10 arome în gama asta și toate au o singură tărie. 20 de miligrame. Tărie care nu se simte ca un lichid normal de 20. Eu știi, nu pot să trag mai sus de 6 că mă ustură ochii în cap. Da. Dar asta pot să o pun pe un pod, nu pe ceva puternic, dar pe un pod pot să o pun. Uite, cum e minicanul ăsta, de exemplu. Exact, da. Și pot să trag. Ce am observat este că numai când trag eu 6 mg, trag toată ziua, n-am absolut nimic. Cu ăsta, 5-10 minute și după aia cam vreau să mă potolesc așa. Vezi, asta e chestia, că te satură sarea asta. Cei de la Ricci au stat și și-au făcut temele pe treaba asta. Și am aici o prezentare de la ei și citez. Siguranță înainte de toate. Am studiat peste 30 de săruri de nicotină pentru a alege cea mai bună rețetă. Majoritatea sărurilor de pe piață au un nivel periculos de afectare a vederii slot L1. Alte săruri sunt foarte instabile și irită tractul digestiv. Suntem convinși că alegerea noastră este de departe cea mai sigură de pe piață. Am testat-o intern și pe piață peste 5 ani. Ricci, cei care fac liqua, este o companie deschizătoare de drumuri în ceea ce privește cele mai bune practici în domeniul dezvoltării producției și controlul calității. Eu tind să cred, pentru că ăștia sunt o firmă serioasă. Da. Ăștia fac o grămadă de lichide și mi se pare că ăștia au fost între primii care au făcut lichide conforme cu standardele TPD europene. Și astea sunt testate și paratestate. Vin cu prospect, vin cu absolut tot ce ai nevoie acolo, cu cod de bară, cu număr de lot, cu TPD, cu absolut tot ce trebuie. Iar aromele sunt cât se poate de corecte. Avem 10 în total și e număr așa. American, Berry Mix, Menthol, Virginia Tobacco, ăsta e nouț. Virginia Tobacco, tradițional tobacco, Lemon Pie, nici pe ăsta nu l-am văzut la liqua, și Mix, Watermelon și Vanilla Tobacco, încă unul nou. Și Two Mints. O să începem cu Two Mints. Eu am, pentru că nu pot să trag... Mai e și aparatul. Da, spune de aparat. Fii atent, aparatul ăsta este vândut de liqua și recomandarea lor este să se folosească lichidele astea de sare împreună cu aparatul ăsta. Din studiile lor, ei au descoperit că, pentru fumători, că ei asta vor de fapt, saltul e pentru fumători, nu pentru vapor. Ei au descoperit că pentru fumători, un aparat de genul ăsta, conform studiilor lor, la o putere pe care o scoate el, cu niște rezistențe tunate și cu lichidul ăsta, e cea mai bună metodă de livrare a nicotinei în organism. Asta spune matematica lor. Acum, desigur, știi cum e, vape-ul e o chestie foarte personală, implică gust, implică feeling, implică, poate nu-ți place că e mare, poate nu-ți place că e mic, ai nevoie de mai multe elemente, însă aici avem un Vinci R
pe care cei de la Liqua l-au ales. Am înțeles că rezistența lor de 0,3 va fi modificată, va avea alte caracteristici. Știi că pe piață sunt rezistențe de salt. Mă gândesc că au o chestie tot la fel de genul ăsta, că saltul poate se depune, poate au spațiat coilul. Posibil, nu știm încă. Ăsta e Vinci R. Device care va fi foarte similar cu cel scos de Liqua 4S device. Aparatul o să arate la fel, doar că e pe alb. Pe alb, corect. În rest, e același aparat. Singura diferență o să mai fie, am înțeles și că pe la aer are o mică modificare. N-avem cum să știm. Noi am discutat cu ei și a rămas să facem prezentarea pe Vinci R, așa cum vine el, urmând ca la momentul în care apare device-ul să vedem dacă e așa diferit, poate facem un comeback la el. Cu siguranță. Hai să vă zic două chestii. În spiritul produselor pe care le scoate Liqua, ăsta arată bine. Este solid, e lucios, e bine făcut. Are 1500 de miliamperi. 3 trepte de putere, cablu micro USB și vine cu 2 rezistențe pachetul pe care îl avem noi. Acum, capacitatea este de 2 ml și o să vedem dacă rezistențele incluse în pachetul de la Liqua vor fi diferite de cele de 0.8 și 0.3 pe care le avem noi acum la test. Cu siguranță. Oricum, este și super ușor de folosit. Nu are decât un buton pe care poți să-l apeși sau poți să nu-l apeși. Merge și dacă alegi să-l apeși de 5 ori în 2 secunde îl oprești. Dacă cu el pornit la pești de 3 ori, poți să-i schimbi treptele de putere. Are 3 trepte, un LED aprins, 2 LED-uri aprinse sau 3 LED-uri aprinse și indicator al stării de încărcare al acumulatorului intern. Verde e bine, albastru e intermediar și roșu mai e un pic și trebuie să o pui la încărcat. Da. Cu siguranță sarea asta de nicotină funcționează, pentru că eu în ăsta am pus Twins, Snic Salt de 20. Eu, mă, normal, vapez 18 mg de nicotină și cu siguranță dacă ăsta ar fi fost lichid normal cu nicotină normală, nu puteam să trag așa. Direct în piept. La puterea asta. Îmi omora gâtul. Nu ai cum să tragi 20 de miligrame, cât ești tu de viking. Tu tragi 6 pe Langenheld. Da, pe Langenheld trag 6. Apropo de dispozitiv, este un dispozitiv la care funcționează rezistențele de PNP. Da. Ideea e că, nu știu, acum am înțeles că vor să pună undeva la 200 de lei. Da, dar am înțeles că o să facă niște combo-uri, niște nebunii. Partea bună este da, o să fie accesibil. 10, 12, 15 rezistențe, nu știu câte sunt acum, dar ai o plajă foarte variată de rezistențe. Adică dacă nu-ți place ce ai inclus în pachet, poți să mergi inclusiv cu un metelea adevărat de 1-2, pe care l-am probat mai devreme pe Argus. Da, trecând peste tot, aparatul e ok. E versatil. Face treabă, nu îți place cum l-a gândit Liqua, poți să-l folosești cum l-a gândit producătorul și cum îl folosește toată lumea care nu l-a cumpărat de la Liqua. Nu e nicio problemă. Aparatul e foarte ok. N-am ce să reproșez, simplu, solid. E bine construit, n-am avut defecte. Am vândut din astea, n-am avut defecte. Și VUP-ul văd că intră în rândul lumii în 2020 și înțeleg de ce. Pentru că au început să facă chestii ok. Și la finish-uri au început să lucreze bine și la rezistențe, cel mai important. S-ar putea anul ăsta, pe lângă Inokhin, Aspire, să mai avem un pretendent. Cu siguranță, ceea ce nu e rău deloc. Nu este rău. Noi vapăm, tu minți. Avem 10 cartușe, eu am de Minican, el are de... VUP-ul de ăsta. Exact, de Vinci R. Și le vom gusta pe rând. Tu mințul, exact cum îl știu, are același gust, e spermint pentru mine. Tu minți e o aromă, fiți atenți, care băgați narghilea, e o aromă de mentă de narghilea. Asta e ca aroma aia, doar că mult mai mentolată. O aromă de gumă, de ceva, o mentă dulce. Eu îl simt spermint. Știi guma de mestecare e spermint? Da. Așa îl simt eu. Asta e în funcție de ce ai mai vapat și de cum îți mai amintești chestii. Perfect. Eu o să schimb cartușul și o să merg tot cu mentol și anume mentolul. Mentolul normal? Da, mentolul normal. Ia și tu cartușul cu mentol. Uite-l, ăsta e cel cu mentol. Așa. Le-am pus în ordine aici pe măsucă. Bun. Și avem mentolul clasic de la Liqua. E mentol. Aroma e foarte apreciată. E mentosan. La puterea 2. Menta aia amăruie. Nici măcar mentă. Eu nu simt mentă. Eu simt mentol. Știi că menta are și un iz verde. E frig. Da. Ăsta e mentolul. E ceva rece, foarte mentolat. Din țigarete aproape. Exact. Din țigarete, da. Mentolul din țigarete, un pic amărui. E o aromă corectă pentru fumători. Da. Da? Nu sunt multe de spus.
E în regulă. Este un metod în regulă. Asta e o aromă foarte simplă și foarte apreciată. Și în același timp e rece, dar nu e foarte rece. Trecem mai departe, că ai zis de narghilea. Hai să încercăm un shisha mix. Stai, ăsta e. Asta e? Da. De la aici. Shisha de la narghilea. Shisha de la narghilea. Mie îmi place foarte mult sistemul ăsta, cum facem noi cu podurile, pentru că l-am pus pe magneți, stă foarte bine și ăsta. Hai să facem amândoi cu magneții în același timp. Facem așa. Stă foarte bine și foarte simplu. E foarte simplu. Și apropo de dispozitiv, ai văzut că dacă întorci cartușul la 180 de grade ai mai puțin aer? Da, sau mai mult. Sau mai mult, da. Stai să văd cum sunt. Așa. Nu, invers era bine. Invers îmi plăcea. Mamă, cum e shisha mixul ăsta. Shisha mix, la fel ca la narghilea, este o aromă two apples. E o aromă two apples. Ei zic așa, shisha mix flavor. Combinație de mere verzi, roșii, tabac Virginia și un pic de anason. Simți anason. Da, anasonul e un pic e de o panadol acolo. de... Panadol, dacă ai luat când erai mic, ăla e. Da. Sau uzo. Că, na. Uzo, exact. Dacă nu ești mic. Ceva ciudat, puțin mentolat. Cam asta e gustul. E bun, e dulceag și are spice-ul ăla de narghilea. Gustul specific de narghilea, de spice de narghilea. Ăsta este foarte, foarte apropiat de aroma de la narghilea de mere. Da, cu tot cu cărbune. Îl știm de la Liqua Mix, e bun. E bun. Care sunteți din București și știți de Valea Regilor. Știți la ce ne referim. Da, așa avea gust de acolo. E bun. Nu este rău deloc. Eu aș putea să vă apez. Bine, n-aș putea să vă apez pe aparatul ăsta, că nu trag direct în piept toată ziua, dar pot să vă apez aroma asta. Anasonul îi oferă parcă și o notă un pic răcoroasă. Da, ușor, puțin, să nu fie grețos. Nu mentolat, dar ceva pe acolo. Ușor răcoritor, fără să fie răcoros. Da. Și fără să fie frig mentolul ăla. Punem pe ăsta aici. Da. Berry Mix. Berry Mix-ul, pentru că Berry Mix-ul nu ar trebui să fie nicio surpriză. Berry Mix ar trebui să fie o aromă cunoscută. Știi ce am observat la salturile astea? O notă ușor, foarte fină. Eu știu că am hiperdezvoltat gustul simțului. Ușor acrișor. Un iz ușor acrișor la toate. Sunt curios la tutunuri cum se simte. Le-am simțit până acum în toate. E foarte... Am mai tras din tutunuri. E mai mult o senzație, de fapt, decât un gust. Eu cred că lichidul așa ar trebui să aibă gustul, dar nicotina normală are și ea o aromă specifică și acopera. L-am simțit inclusiv la mentol, ceea ce mă face să cred că e de la senzația pe care ți-o dă sarea. Sarea asta pe expirare, nu știu la tine cum e, la mine, când o expir pe nas, o simt puțin aspră. Este aspră pe nas. De preferat că de-aia, uite, și device-ul cumva, ei au o logică în toată nebunia asta lor. Foarte rar dai pe nas Lang Inhale. Foarte rar. Da, cam așa, da. Știi? Destul de rar, adică mai mult la metele puf, ai dai pe nas, la Lang Inhale că am mai tras în plămâni și ai dat afară pe gură. Destul de rar se întâmplă să dai afară pe nas. Berry Mix-ul mi se pare că e un pic mai fad decât ăla cu nicotină, dar asta poate fi percepția mea. Trage din asta ca să înțelegi ce vreau să zic. Spui că ăla cu nicotină era puțin mai dulce? Un pic mai dulce, un pic mai acrișor, un pic mai pronunțate fructele? Nu. Nu? Înseamnă că l-am papat de mult? Posibil. Nu, e destul de corect, ăsta e. Da, mie așa mi se pare, n-am mai vapat Berry Mix de ceva vreme, poate s-a mai schimbat. Exact așa este? Da. Exact așa este. Poate în ultima vreme vorbim de 2 ani și ceva încoace. Cam așa. Au mai multă glicerină lichidele de la Liqua. Și nu mai sunt la fel de aromate. Și de astea sunt mai dulci un pic. Am mai tras Berry Mix cam de 3-4 ani. Mă rog, de la ultimul reveu, cât a fost de atunci. Rar mai trag câte ceva, că mai vine câte un client, mă rog, pe anul trecut, că acum de când cu pandemia n-am mai tras. Deci cam asta a fost Berry Mix-ul. Poate ar trebui să mai vapez, să-mi aduc aminte cum e. Bea niște apică, aș dori să lăsăm tutunurile la urmă, așa că hai să ne delectăm cu niște lemon pie. Eu cunosc aroma asta de la Aramax. Și eu cunosc. Aramax cu Liqua. Mersi. Aramax cu Liqua. Ăștia sunt un love-hate relationship, așa, nu? Nu, că frații de-aia locuiesc împreună. Aha. Adică Aramax... Un copil.
Concubini. Da. Aramax e făcut de licoa, e o gamă mai low puțin. Ultima dată când au făcut niște arome au ieșit mai bine și între ele este și lemon pie. Care e bunuț? Mi-aduce aminte de Emporium. Nu, mie mi-aduce aminte, știți, Diplomat. nu. Nu, tu vrei să zici napolitane cu lămâie, dar și la tot același gust are. Napolitanele alea cu lămâie, alea vărsate. În copilărie cumpăram napolitane de la Da, vărsate. gust de napolitane Am mai cu prins? lămâie. Fix alea sunt. Sau biscuiți cu cremă de lămâie, dacă e... Poate copiii ăștia n-au mâncat. Da, poate. Biscuiți napolitane cu lămâie, ceva, o chestie cu lămâie, dar nu este atât de dulce. Nu. Dar e un desert bun. E o aromă dulceagă. E un nu desert, dulce, e dulce, dar nu e dulce, rupe. nu te îndulcește, nu are treabă. E ok, nu știu cum ar fi să vă apezi de asta toată ziua. De ce? Noi nu știu înțelegem dacă- pe cei care consumă fructe, dar consumă fructe. Da. Asta îmi place. E bunuț. E bunuț. Da. Iar, ce va pe următor? Următorul lucru... Stai că l-am eu pe aici. Așa. Avem watermelon. Perfect, pepene. Watermelon Pepene sau cum se mai spune pe la noi, lubeniță. iubeniță. Știi care e diferența între lubeniță și pepene? Nu? Lubenița e mai dulce. Pentru mine are aromă de gumă de mestecat cu pepene roșu. Da. Pentru că și pepenele, ultima dată când am mâncat, nu are cine știe ce aromă așa de miroase în toată casa pepene roșu. Da. E o aromă ok, merge, asta ar merge vapată toată ziua, fructul ăsta. Nu sunt fan pepene, mai repede aș trage lemon pie-ul. E mai gustos. Mie mi se pare că e mai de toată ziua așa. Înțeleg de Că ce nu spui te- mai de nu te toată ziua, încurcă. pentru că nu e la fel de in your face, nu e la fel de pregnant. Exact, și exact. poți să-l tragi E toată destul de ziua, subtil, da. așa, e ok, e plăcută. Dar asta e aroma. Huba buba watermelon pentru mine. Ceva de genul ăsta, dropsuri Cu pepene roșu, fără să fie prea dulce, fără să fie prea acrișor. Mai avem o singură chestie care nu e chiar tabac și este vanilla tabaco. Vanilla tabaco. Da. Vanilla tabaco este destul de nou în gamă. E nou, eu l-am prins la testele de anul trecut pe salturi. Da, da. Mi-a plăcut anul A trecut. fost și la testele dinainte, de la TPD-uri, de acum 3 ani. Este un vanilla custard de fapt. Da. Este un vanilla custard aici, fără lapte, cu un strop de caramel, o notă de cafea dacă te gândești la cafea. O notă de cafea dacă te gândești la... Poate pe metele se simte mai bine. Ia da să-l încerc. Trebuie să te gândești la ea. Spre biscuiți mai mult. Eu mă gândesc la duce. cafea, tu te gândești la biscuiți. Mai e ceva pe lângă vanilla custard și tutunul e finuț. E drăguț. finuț, dar se simte. E finuț, dar se simte. Nu e acolo tutunul. Este aroma de tutun din Ice Tobacco, de pe gama normală. Dacă știi, Da. e tutun care este prezent, se simte față de alte tobacouri cu ceva. Ei zic gust distinctiv de tutun îmbogățit cu vanilie și note de unt. Untul n-ar trebui să fie pe etichetă, părerea mea. Nu mi se pare că... Nu vă luați după etichetă. Nu are gust de unt. Nu. E un vanilla custard foarte bun. Deci are vanilie, biscuiți cu vanilie, ceva cu vanilie, un ceva. Tutunel. Și are și tutun. Se simte față de alte tutunuri, ce am mai vapat noi, tutun cu nebunii. Aici se simte tutunul clar și separat. Asta merită băgată și în șorțet și cu nicotină. E bună. Da, asta e bună, asta e o aromă bună. Da. Să știi că noi avem, nu știu, la Smocmania la tine, noi avem mulți clienți care își cumpără un tutun din asta mai dulci, tradițional, Combină cu un caramel, și cu combină ciocolată, cu cafea. vanilie de la Vanilie. de la ei, că e apropiată de gustul ăsta. Ia și ăsta, te rog. Ia-l și pe ăsta. Hai să mergem cu Virginia, care e nou. Virginia e nou la Liqua. E nou la Liqua, a fost pe gama Aramax. Sunt curios dacă e la fel. Este și pe gama Aramax în continuare. e pe Storefield. Și eu sunt curios. Unde e al tău? Nu să mai puțin pe etichetă. Mulțumesc. Ce spune eticheta? Virginia Tobacco zice tutunul bine cunoscut Virginia cu nutty și mildly sweet aroma. For English press one. Adică un tutun cu nuci, ce sale nutty. Hai să încercăm.
Bine cunoscutul tutun Virginia cu note de alune și o ușoară tentă dulceagă. Ok. Sau un melanj de tabac Virginia cu note de alună de pădure, ușor dulceagă. E ușor dulceag. Simți notele de alună? Asta da. Hazelnut. Exact. Hazelnut. Da, alea Ei rotunde. zic aici nutty, eu vreau să zic hazelnut. E mai hazelnut prăjit așa un pic. Da, Nu și- e de la... Nu sunt alune normale, nu sunt alune de pădure. Alune de pădure. Tutunul e aroma aia de frunze, de... nu știu cum să-i spun. Da, vezi că e bun? Ia încearcă de la mine. Pe mine nu prea mă... Mie îmi plac astea. Da, e tutunul ăla mai fresh, mai puternic, mai aspru, mai... Eu vreau să zic ascuțit. Bright. Vreau să zic că mi-aduce aminte de Bright fără notele alea închise ale lui Bright. Da. E bunuț, pentru mine e bunuț. Mi-e plac tutunurile mai dulci. Ok, înțeleg ce simți. Da, e o Înțeleg combinație. ce simți. Nu sunt neapărat... Mie îmi plac chestiile dulci și mai corpolente, așa mai... Știi? Da, pentru mine asta e un tutun cu care m-am obișnuit și pe care îl trag toată ziua. Poate e o variantă de cuban, așa că și ăla e puțin aspru. Da, fără note de alea. E un tutun, e un cuban așa pe la 10%. Cam așa. Dar e bunuț. Da. Oricum, e interesant. Nu mă prinde, dar sunt sigur că cei care apreciază tutunurile astea mai puternice și mai aroma asta de nucă combinată de alune, ar prinde. Știi că Decatabu era mult mai dulce, dar tot în ideea asta. Exact. Ăsta e al tău? Sunt multe tutunuri făcute strict din gusturile astea de porumb, Tutunuri care n-au nicio treabă cu tabacul, cu netul, nu, dar așa percepem noi tutunul la vaping, pentru că nu e fruct, nu e desert, deci e tutun. Da. Ce avem, tradițional? Avem tradi. La tradi n-am ce să-i reproșez. Tradi e tradi. E exact ca mai și va pe tradi. Tradi din e cât tradi. eu mai bag, Și eu la fel. Mai bag tradi. Tradi e tradi, cu sare să simte diferența că este cu sare. Ei la tradi zic așa, o aromă distinctivă de tutun cu, Santal. santal știu, spicy, nu știu cum să traduc, cu note condimentate de santal, lemn de santal, cu note lemnoase. E Cu un note tutun- lemnoase. Hai da, să spunem ăsta așa. e un tutun Eu nu l-am lemnos. citit niciodată chiar santal în tradi. Adică ei pot să spună ce vor acum, dar tradi eu nu l-am citit santal niciodată. E un Ăsta tutun place. lemnos, E un tutun dulceag. lemnos și dulce. Fin. Da. Nu e dulce, e dulceag. Hai un Băi, mie mi se pare destul de dulce. Da. De fapt nu, stai așa, cum avem și Turkish, care e cel mai dulce. Asta zic. Da, e E dulceag. dulceag. Ăsta e un tutun clasic, dar lor, ăsta, cred că ăsta e cel mai vândut tutun. All day, every day. Tradi 18 pe toată viața. Ăla e number one. Da. Tradi 18. Da, ia Îl știm, e bun, e recomandabil, dar vezi că cam toate sunt recomandabile, adică selecția de aromă pe care au făcut-o. Băi, au luat 10 din 30. Eu și la au luat și ei cam vanila tot ăla vânzat. eram... Vanila, Nu erau. tabaco. Să știi că Nu erau deloc. are și componenta de ceva nou, Cred că pepenele e cel mai puțin preferat pentru mine. posibil. Au Adică mentolul, că e nu prea și mă al- apesc Da, mentolul. astea, pepenele, mentolul și tumin sunt cele care mă atrag cel mai puțin, Da, dar da, e să personală zicem. nota asta. Să zicem. Uite, o surpriză că puteau să înlocuiască Virginia cu cuban. Oare... Cred din testele lor pe 5 ani, cred că au văzut și ei pe acolo care a fost cea mai Posibil. treabă. Avem americanul, care este o aromă clasică de tabac Avem Virginia și mie cu ăla de note american. de... E ultimul. Așa. Cu note de miere. Eu n-am simțit miere în american pe cât am simțit-o în turkish. Da. Părerea mea. Și nici dulceag nu mi s-a părut americanul. Cât l-am transpus tradițional, e mai dulce ca americanul. Da. Americanul e lichidul ăla care are gust de nimic și totodată aduce cel mai mult cu țigările. Da. E puțin, mie mi se pare chiar puțin sec americanul. Eu din instinct recomand american sau tradițional, după Da. aia Bright, la licuat. Da. Vine un începător, recomandăm și mie. Da, sigur, device-ul X cu tradițional sau american sau Bright. Eu îi zic așa, vrei mai dulce sau mai sec? Exact. Și dacă zice mai dulce e tradițional, dacă zice mai sec e american, clar. Americanul ăsta e fix, are gust... Asta cred că aduce cel mai mult cu țigările, că țigările nu au prea gust de nimic. Da, au gust de fum. Ăsta n-are gust de fum. Nu are gust de fum, Da. dar are... Aduce a pachet.
Mirosul de tutun nears. Da. O alegere foarte corectă și cu puțin alegerea dulce asta pe corectă, Excel. hai să facem un round-up așa, la salt. Tragem de ceva timp, n-am dat ochii pe bulgari. Nu. Nu ne dor plămânii, cu toate că avem 20 de Și miligrame. am tras 20 de miligrame, pot tras direct în piept. Clipul probabil are deja 20 de minute. Cu siguranță. Da. Și vedeți și voi că, se simte. Se simte, este sare de bună calitate. Acum, pentru explicația concursului din titlu. Da. Fii atent. Ăsta nu-l avem la giveaway. Nu-l avem, că avem doar unul. Poate când o venit de la Licoa, vorbim cu Licoa, vedem, nu știu. Și câștigătorul va primi în felul următor. Un minican cu 10 lichide și 10 cartușe. Ce Fiecare cartuș cu fiecare aromă, cu fiecare lichid și cu minicanul, ca toată lumea să fie fericită, în special câștigătorul. Și ce tare și să testeze toate astea, să ne spună și nouă. Facem o poveste, facem un vorbim cu el, să ne spună cum mi s-a părut. Scrieți-ne în secțiunea de comentarii dacă sunteți curioși de salt. Ați încercat salt până acum? Cum vi s-a părut saltul? Da. Ați încercat salt? Dar e important pentru algoritm. Pentru algoritm, pentru concurs, Pentru important concurs, să comentați. Și Gogo vrea să vă spună de Instagram. Avem Instagram, Academia de Vapat. Nu uitați să ne dați un mic de tot follow acolo. Sau love. mare de Inimă. Dați o Pentru că- inimioară lui Gogo și uite, își pune în brațe că el editează, pune ăla cu love, cu inimioara. Știi? Emoticonul cu Da, inimioara. ține și tu așa să avem amândoi. Două. Nu, e așa. De fapt e... Da. Și pe Instagram mai facem, când avem, bineînțeles, chestii de dat, dăm și pe Instagram, dar vezi că în ultimul timp cam avem. În ultimul timp sunt foarte multe chestii de dat la giveaway și este foarte important pentru noi să deschidem un dialog. Din cauza asta răspundem la toate comentariile, dăm Bineînțeles. inimioară la toate comentariile și fiți atenți că vă mai zic o treabă. Pentru începători, puteți să vă înscrieți pe Facebook, căutați acolo grup de Vapat și promit, fiți atenți, de la mine, o zi pe săptămână, una, cred că în weekend, duminica, o să fac o postare acolo, thread, Academia de Vapat, întrebări și răspunsuri, Q&A, și le răspundem amândoi acolo duminica intrăm cu și- reply la fiecare. Ca, domnule, ce rezistență să-mi pun, să, știi? Scrieți în comentarii și după aia scrieți și pe grup pentru alte comunicări. Foarte tare, sigur că da. Nu? Facem, da. Asta zic. Bun. Asta a fost Nixaltul de la Licoa. Până data viitoare, el a fost Asta a fost aparatul Vupu Vinci R. Tot de la Lipa. tot de la Licoa. Ăsta a fost Fane. Asta a fost Gogo. Iar voi ați fost la Academia de Vapat. Toate cele bune. Vă pupăm. Pa! Pa!